Pasionații de artă grafică și fotografică, dar și cetățeni simpli, sunt invitați la o expoziție organizată zilele acestea de liceenii de la HDU. Vernisajul a avut loc astăzi la Galeria MOL. Mai mulți elevi de la Colegiul Național Bogdan Petricei cu HDU și-au expus lucrările la Galeria MOL, iar vineri se vor muta în foaierul liceului. Am o mare pasiune pentru pozele alb-negru și pentru sentimentul pe care acestea le exprimă, prin faptul că o anumită poză, mai ales portretul, prin expresia pe care reușești să o captezi și prin efectul alb-negru, reușești să transmiți exact ceea ce ai vrut să spui prin acea imagine. Asta este un portret. Fotografiile mele preferate sunt portretele. Aceasta este sora mea și un lucru foarte interesant despre sora mea este că are anumite momente în care este foarte timidă și mereu mi-a plăcut să-i captez cumva aceste expresii. Este un vis vechi de-al meu să am o expoziție sau să expun într-o expoziție în cadru oficial. Aici puteți vedea două dintre cele 10 fotografii expuse. Să încep cu cea de sus. Este una pus la ieșire din Buzău, în satul Budișteni din Costești. Aici jos este un portret cu o colegă de-a mea. Diferite colegi mă mai rogă să le fac 2-3 fotografii. Este la ieșire din Buzău, chiar pe un câmp. Era undeva la începutul verii. Mi-a plăcut expresia ei și emoția, chiar dacă ochii nu se văd, ochii fiind o sursă de emoție, dar eu prin această fotografie pot înțelege emoții. Astăzi a început oficial prima ediție a expoziției de artă grafică și fotografică a elevilor HDU. Vrem să facem din ea o tradiție, pentru că HDU-ul, de fapt, se bazează pe tradiție, pe continuitate și sperăm noi să fie o acțiune reușită care să aibă un impact pozitiv asupra societății, asupra școlii și așa mai departe, comunității locale. Până pe 25 aprilie, buzoienii pot admira lucrări realizate de Costin Fetic, Toma Teodor, Tomina Vodarici, Alexandra Costea și Dani Ghiveciu. Cei interesați pot și cumpăra albume cu fotografiile fiecăruia. Cele mai reușite lucrări vor fi premiate în luna mai de către regizorul Nicolae Cabel.